Aprinderea drapelului Uniunii Europene a fost întâmpinată cu aplauze de participanții la acțiunea de protest din fața corporației de radiodifuziune grecești. Autoritățile țării au decis să oprească emisia postului public de televiziune și radio, care îi costa pe contribuabilii greci 300 de milioane de euro anual. În urma acestei măsuri au rămas fără un loc de muncă mai mult de 2500 de persoane. O decizie atât de neașteptată, care a indignat întreaga societate grecească, a fost aprobată pe fundalul vizitei în Grecia a troicii de creditori, reprezentanții FMI, Băncii Centrale Europene și Uniunii Europene. Protestele în Atena continuă de dimineață. Mi s-a adus o insultă ca și cetățeana Greciei. Paharul s-a umplut, nu mai am puteri să urmăresc ce se întâmplă în țara noastră. Autoritățile afirmă că reforma în cadrul căreia va fi creată o nouă companie care să nu fie atât de costisitoare va permite de a economisi 100 milioane euro. Colaboratorii corporației la rândul lor consideră că de dragul măsurilor de austeritate bugetară a fost jertfită libertatea de exprimare și principiile democratice. Există numeroase zvonuri că au fost discutate scenarii de închidere a câtorva canaluri, reducerea grilei de emisie și numărului de colaboratori, dar chiar lichidarea totală nu a existat nici în timpul regimului dictatorial pe care eu mi-l amintesc din copilărie.